Băi, de ce nu puneți profesor public să mă fac o Să faceți două foturi. Una, două. 3 milioane. De la Pinguinul 3 milioane. Mă duc după el. Aici, eu sunt aici. Quando poi ci de la Pinguinul, Batul Molotov, Finul Bugai, Vărul Mugai, a dorit masa cu 3 milioane. Dacă strigă toată lumea, mă să faceți. Ăla ce e venit la Barosat, la Gina. Din partea lui nerezultatul de la Cozavodă, care n-a venit. 3 milioane, Alin se prezintă. Ce pomenic cu ăștia 3 milioane? Să renite masa cu 3 milioane și nu s-a prezentat. Și multă sănătate la micuța băiețețul astăzi. Păscărul Mugai. Multă sănătate și noroc. Ai uitat. Vino mă după mine. A zis să nu mai vin după masa. A zis să nu mai vin după masa. Bună dimineața, neața. Lăutare te-a făcut în parte. Ce să fac, cine promic că te să dau, mulțumesc pe mine. Din partea lui Ionuț, fără lui Șegu. Suliță. Să mă spun de ce sau nu mă auziți.